Deci am pus-o în funcțiune. Avem, reglează bine. Deci minimul este 1.97, 98 și mai merge din acordul fin, dat în jos, până la 93, 0.93. Acum schema scrie 1,25, dar probabil tensiunea de la transformatorul ăsta este vreo 23 de volți alternativ și probabil trebuia să-i pun 25-26 ca să am aici 1,25. Așa, și avem un vumetru legat pe un canal de la drăcia asta. Și acum o să băgăm așa. Deci LED-ul e aprins aici, sursa e pornită, ștrapa acolo, e ok. Și acum dăm volți, până la 12 volți funcționează vumetrul ăsta. Nu prea se vede bine așa că e lumina afară. Așa, dăm 12, 13 cam. Așa, reglăm din acordul fin. Iar acum avem 10,83. Așa, dăm de aici. Ce enervant e că nu pot să ajung. Ba da, acum cred că merge așa. E 11,99. Așa, avem vumetru care funcționează ok. Deci merge, sursa merge până la urmă. Schema este bună. Probabil când o să o termin cu carcasă, cu tot, am să pun pe forum acolo la DI, ca să vadă și ceilalți. Probabil să o construiască și ceilalți, poate cu unele modificări. Bine, cred că și eu am să scot potențiometrele astea, ca să le pot pune pe o carcasă, viitoarea carcasă, care nu știu deocamdată cum o să arate. În principiu e ok, reglează bine. Amperajul nu am, pentru că nu am două aparate de măsură, dar în câteva zile o să mai fac rost de un aparat de măsură. Îmi cumpăr altul nou și atunci o să văd și cum lucrează amperii, dar deocamdată e ok. Cam atât.